doar cu Student Summer Franța e mai aproape. Student Summer este unicul program din Republica Moldova care oferă studenților posibilitatea de a călători și de a lucra în timpul verii în Franța. Participanții la program vor câștiga o experiență bună de lucru într-o țară europeană, își vor perfecționa nivelul de limbă franceză și, nu în ultimul rând, vor câștiga o sumă frumușică de bani. Sute de tineri și-au petrecut verile în marile orașe franceze și continuă să participe în cadrul acestui program. Vara trecută am participat cu programul Student Summer și am mers în Franța. Am fost anume în Paris, în inima Franței, și aceasta m-a făcut, anume Parisul te face să ai multe experiențe noi. Vreau să plec și anul acesta. Merg tot la același angajator, m-am obișnuit cu colectivul. Această companie activează din 2007. Fratele meu a fost cel care m-a motivat să merg și eu cu această companie. Studenții care au trecut de etapa interviului abia așteaptă să înceapă vacanța de vară pentru a porni în aventură. Am trecut interviul cu angajatorii francezi, sunt oameni foarte deschiși și ei ne susțin pe noi în ideea de a cunoaște cultura franceză și de a ne culturaliza. Este foarte ușor de a trece acest interviu, deoarece sunt necesare niște cunoștințe medie ale limbii franceze. Vreau să spun că pentru mine Student Summer îndeplinește vise. Aștept la această vacanță să mă maturizez, să devin independentă atât pe plan financiar cât și spiritual. Și plus la aceasta multe avantaje, printre care perfecționarea limbii străine, acumularea unei experiențe de muncă, acumularea unei experiențe de comunicare cu oameni de diverse culturi. Apropo, grăbiți-vă să prindeți ultima șansă de a vă înscrie la program. Data limită este 20 martie. Noi vă așteptăm cu drag. Nu rata ultima șansă De a merge în Franța! Cu Student Summer în Paris.